Moneda din Singapore este dolarul singaporez și ca și conversă este 3,30 lei un dolar. Așa că o să vă arăt mai întâi niște produse care ar fi cele mai ieftine, ca să vă faceți o impresie. Să vedeți cât de scumpă este viața în Singapore. Și repet, la un supermarket o să vedem cât este o apă, cât este mâncarea, ca să vă faceți o idee. Dar văd că încă nu s-a deschis magazinul. Acum așteaptă oamenii aici la intrare. Deci când s-a deschis ușa, ca să vă arăt, vedeți, toți vânzătorii stau și îți urează bun venit în magazin. Seara nu se întâmplă lucrul ăsta. Așa că, morning, când stau și salută clienții. Mi-e și jenă să filmez. Dar după ce se mai aglomerează magazinul, evident că fiecare vânzător e la locul lui. Dar e interesant. Iată, urc la un etaj superior și o să vedeți vânzătorii cum așteaptă clienții și te salută. Acum au început să meargă la locurile lor. Da, altă cultură. Coca-Cola la jumate, 5 lei, 5 dolari și 70, adică vreo 17 lei o sticlă de Coca-Cola la jumătate. Aici mai avem, ce avem aici? Carne de porc, 8 dolari, deci vreo 20 și vreo 6 de lei. Două bucăți de carne, pentru că prețul nu e pe kilogram, e pe caserolă, unde sunt două bucăți de carne. Bun. Pasta de dinți Colgate, 7,95 $. Atenție, 7,95 $, ori 3,3 lei. Și o să vedeți prețul convertit în lei. Roșiile, 13 dolari. Deci 13 dolari, 6 roșii. 13 dolari, deci e undeva la 40 de lei caserola aia de roșii. Incredibil ce prețuri sunt. Carne tocată, 9,32 $. Deci 30 de lei. Câte grame sunt aici? 30 de lei, 250 de grame de carne tocată. Gem de afine din Franța, cei drept, 10 dolari, 30 de lei, un borcan. Miere de albine, 24 de lei, 500 de grame, adică
vreo 70 de lei. Nu, vreo 65 de lei, cam așa. Ce avem aici? Telemea. 400 de grame. 22 de dolari, adică 60 de lei. Lapte, 6,30 dolari. Cred că v-a săturat deja de prețuri. O apă, 3 dolari, adică 10 lei o apă la 1,5 litri. Cam astea sunt prețurile. Am arătat la produse de bază. Acum o să vă faceți o părere de ansamblu asupra a tot ce se vinde în Singapore. Da, prețuri foarte scumpe. N-am mai văzut asemenea prețuri. Și sunt la un supermarket, atenție, deci acolo unde sunt prețurile mai mici în general, să nu vorbim de magazine de cartier sau de restaurant. Ouăle, ia să vedem ouăle. 4 dolari 6 ouă. 12 lei 6 ouă. Noi românii ne considerăm destul de înstăriți. Nu în Singapore. Și ați văzut ce prețuri sunt în Singapore. Și nu știu dacă ați observat, cam toate alimentele sunt importate. Ați văzut carne din Spania, din China, apa plată, era apă adusă din Franța și așa mai departe. Păi Singapore nu produce mai nimic. Cam 10% din necesarul de ouă se produc în fermele de aici din Singapore. De ce asta? Pentru că Singapore nu dispune de teren ca să-și cultive alimente. De asta cam toate produsele sunt aduse din import. Singapore produce în schimb microchipuri. Industria electronică este cea care are cea mai mare pondere în PIB-ul din Singapore. Apoi construcția de nave și, într-o mică măsură, turismul. Dar da, aici, în Asia, în Singapore, Taiwan, industria high-tech este cea care oferă locuri de muncă. Și mai citisem că și industria farmaceutică are o pondere mare în PIB. Companii mari ca Pfizer sau Johnson & Johnson au fabrici aici. Deci, se poate trăi și cu produse aduse doar din import dacă ai o industrie care să susțină economia. Importul de gumă de mestecat este sancționat cu o amendă de până la 100.000 de dolari, aproximativ 70.000 de euro, sau închisoare de până la 2 ani. Dacă mesteci gumă pe stradă și ești prins, riști amendă. Dacă ești prins că arunci gunoaie pe stradă, primești o amendă de 300 de dolari. Apoi, dacă ești prins încă o dată, mai primești o amendă de 600 de dolari, 800 de dolari și tot așa până la 10.000 de dolari. Și prestezi și muncă în folosul comunității, îmbrăcat în haine roșii
securizate. Dacă mănânci în metrou sau autobuze, primești amendă de $350. Pentru comportament obscen în public, primești amendă $2500 sau 3 luni de închisoare. Iar pentru trafic de droguri este pedeapsa capitală. Să știți că lumea este foarte disciplinată aici. Fumează explicit doar în locurile special amenajate și nu sunt puține astfel de locuri. Trebuie să cauți ceva timp până le găsești.